O comisie parlamentară ar putea reglementa în viitor modul în care se fac interceptările în România. Facias își dorește să găsească soluții pentru a stopa abuzurile făcute de autorități. Și asta după ce apar din ce în ce mai multe cazuri în care interceptările sunt făcute în mod ilegal și abuziv. Facias propune înființarea unei comisii de anchetă pentru interceptările făcute de SRI. Totodată, Facias își mai dorește să corecteze legislația care reglementează acest domeniu pentru a stopa abuzurile făcute de autorități. Au avut loc o serie de propuneri de modificare legislativă, propuneri pe care le vom strânge și le vom prezenta Comisiei de Apărare din cadrul Camerei Deputaților. Conform statisticilor, numărul mandatelor de interceptări crește de la an la an, la fel și costurile acestora, iar percepția publică este că în prezent serviciile secrete controlează întreaga populație. Și e de datoria Parlamentului să medieze un dialog între Serviciul Român de Informații și societatea civilă, astfel încât Serviciul Român de Informații, cu bună credință, să înceapă să răspundă la niște întrebări care s-au acumulat în ultimii ani. Dezbaterile au apărut după ce mai multe persoane s-au plâns de faptul că au fost interceptate abuziv. Este cazul unui fost coleg al jandarmului care a fost ucis la Sibiu anul trecut, care a descoperit în propria casă dispozitiv de interceptare. Bărbatul crede că sistemul i-a fost plantat în timp ce era audiat cu întreaga familie la poliție. Eu consider că vrea să mi se însceneze ceva. Deci mie mi-este frică acum, mai ales că îmi da probe ADN. Cei care au participat la dezbaterea inițiată de Facias au acceptat în unanimitate că trebuie stabilit foarte clar în lege ca interceptările să nu devină publice decât după o hotărâre judecătorească. De asemenea, s-a sugerat că SRI-ul ar trebui să fie singura unitate care să aibă monopolul acestor interceptări.